Dacă mor după și pe ăla încă o dată joc, îmi sparg jocul ăsta. Îmi dau refund de la Steam. Real. Bro. Real, și scrie și un review prost că Robtop e cel mai oribil game developer din toată lumea și toți care joacă Geometry Dash sunt ultimii terminați, bro. Exact. Dacă mor la final nu mă mai joc jocul ăsta, îl dezinstalez. În sfârșit, doamne, a treia oară trebuie să fac asta.